The last untouched wild areas of Europe, the virgin forest home of wolves and bears, and the place where some of the European Union's richest biodiversity is found, is vanishing, bit by bit, year after year, under the blade of the chainsaw. A terrible drama is grinding down the destinies of Romania's national parks. The greed of the Romanian government and its mad rush for turning forests into money any way it can is systematically liquidating the country's natural resources and transforming these wild places into burnt industrial sites. In Semnalul National Park, home to the EU's richest virgin forest together in one place, the logging machines have destroyed the waterbeds of once crystal clear streams. Nature reserves have been logged, places where supposedly no exploitation is allowed, places that are a sanctuary to incredible plants and animal species. Suntem în Parcul Național Semenic, rezervația Cheile Carașului. Aici s-a dat un parchet în lucru, 3000 de metri cub, deși Comisia de Avizare nu și-a dat acordul, la fel și fostul director. Priviți ce a rămas în urmă, trunchiuri de copaci, dislocări de roci. Un alt drum trece exact prin albia pârâului. Toată albia este împânzită de ulei industrial, care provine de la utilajele care au tras arbore prin această albie, iar drumul urcă, merge în partea dreaptă, după care urmează, culmea, vom ajunge și acolo. Sunt foarte curios ce explicație o să aibă directorul Parcului Semenic și directorul Ocolului Silvic despre ceea ce s-a întâmplat aici și despre modul în care s-au făcut lucrările în rezervație. There is no rationale whatsoever for the aggressive cuttings that have destroyed at least 60 hectares of old-growth beech forest near this reserve. Confronted with aerial footage from the site, the park manager avoids answering any questions and cowardly leaves the office, claiming he has a meeting to attend to. Rezervația Cheile Carașului, UP10 Comarnic. Da? Da. Spuneți-mi și mie, cum a fost posibil? Acolo e rezervație și, conform legislației, orice rezervație ar trebui să fie introdusă în T1. Adică nu ar trebui să se intervină deloc. Cu Comarnicul? Păi conform zonării, ordinului de ministru. Păi știți că acolo există o rezervație. Până la aprobarea planului de management trebuie să respectăm legea, da? Păi legea trebuie să o respectați și într-o rezervație n-aveți voie să intrați și să faceți lucrurile pe care le-ați făcut acolo. În 26 și 27. Eu vă contrazic. Dumneavoastră ați vizitat zona? Ați văzut cum arată? Da. Ați văzut că au tras prin pârâu? E plin de ulei de mașină pe acolo? De unde? În rezervația Cheile Carașului, domnule director, că acolo am fost. Deci nu știți dacă s-au dat amenzi, dacă s-a făcut ceva acolo sau nu. Oficial? De către administrație? De către dumneavoastră. Da, de către administrație. Dumneavoastră sunteți directorul parcului. Un parc național înseamnă protecție și conservare. Trebuie să merg neapărat să mă întâlnesc. Plecați. Îmi cereți. Azi vă trebuie să mă întâlnesc cu cineva. Drone footage shows that huge surfaces of forest have been ravaged, revealing a disaster zone. The tragedy that unfolds inside Semnalul National Park becomes even more obvious. Dozens of hectares of old-growth forest, rich in biodiversity, have simply disappeared, and what is left looks like a wasteland. The cancer has spread over other natural protected areas, for example in Degraded National Park, where logging has destroyed the very old forests in the immediate vicinity of ancient beech forests included in a UNESCO World Heritage Site. Giant trees have been cut down and turned into firewood. The only proof that they once existed are the huge leftover stumps, some up to 2 meters in diameter. All around us there is chaos. Barrels of industrial oil left in the middle of the road alongside rusted sleeping wagons and abandoned forestry machinery. You simply forget that you are in a national park. Bună ziua! E cineva? Doamne, ce mizerie o lăsat aici. In another area, deep inside the mountain valley, another virgin forest has been ravaged without mercy. Rom Silva, Romania's forestry agency, gave permission for a new logging road to be cut through the forest to open it up to chainsaws, only so that it can be sold for firewood. Ce fel de lemn încărcați aici? Fac. Nu mă fac. Cam ce vârstă? 50-60 de ani. 50-60? 150, ok. One worker admits that the forest that they have just logged was untouched until just recently. He adds that as long as Rom Silva organises auctions of wood from the national park, no valley in Domagled will be spared from logging operations. Noi aici că n-a fost drumuri făcute niciodată. E o pădure veche și taie pentru regenerare. Scoate 300, 400 de cub, 500, se scoate la licitație, 1000, dacă îi leam bătrân și mult. De scoate Rom Silva, adică nu e... Scoate. De exemplu, la ăla n-ai ce să mai scoți de asta, care are inima toată mâncată. Lemne de foc se face, presupun? Lemn de foc, da.
Confronted with the footage from inside the park, the director of the forest district refuses to give an explanation for the logging. The destruction of Domagled National Park is visible from satellite imagery. The director's reaction is incredible. He urges us to be calm, not to worry. The forest will grow back. Uitați-vă cum arată. Deci aici, s-au dus până în golul alpin. În zona asta la fel. Taie arbori faci de peste 160-170 de ani. Aici din nou iarăși e brăcuită toată zona asta. Mergem mai sus. Uitați-vă și aici, s-au dus până în golul alpin. Păi dacă nu aveți drumuri de exploatare, dacă dumneavoastră vă place cum arată parcul. La ocolul Herculane nu s-au făcut tăieri în afara prevederilor amenajamentului silvic. Amenajamentul ăla spune să arate așa pădurea? Dumneavoastră vă place așa cum arată? Peste un an, 2 ani, când regenerarea începe să-și revină, cu siguranță va fi o altă imagine. Din 2011 sunt imaginile astea. În zonele de dezvoltare durabilă, deși sunt aparținătoare parcului, sunt permise lucrări cu avizul administrației parcului. This dramatic situation is seen in each and every national park. The same desolate pictures with ravaged mountains and cleared tracts of old-growth forests are also found in Kalamani National Park. From one year to the next, the forest just disappears. Am descoperit aici câteva cioate de brazi foarte bătrâni. Surpriza a fost că nu am identificat niciun ciocan, nicio marcă aplicată. Legea spune că marca ar trebui să fie aplicată în partea de jos a arborelui. Aici nu. Aici e rămasă urma de la coaja care a fost curățată. O altă cioată dincolo. O să vedem dacă există marcă și aici. La fel o căutăm în partea de jos. Nu există nicio marcă. Acolo zăresc o altă cioată. Se vede în fundal resturile de la exploatare, cum a fost tras lemnul prin albia părâului, e distrusă toată valea. In the heart of the park we discover other images of destroyed forests, where rivers and streams have been despoiled by bulldozers that have illegally used the riverbeds to transport freshly cut logs. The chainsaws howl and very old spruce and beech trees collapse with them. Ăsta câți ani a avut? Așa, cam 140-150. 140-150 de ani? Ăsta a fost mai bătrân decât celălalt, nu? Sigur că o fi mari. Oare să fie avut vreo 200 de ani? Da. The old trees fall one after the other like domino pieces. The workers say that all the logs will become firewood for the winter. Incomprehensible but true, Romania's old-growth forests are mercilessly exploited to be burned in stoves and fireplaces, the cheapest type of wood on the market. De foc nu, lemn de lucru nu este, degeaba e așa gros. De ce? Păi nu-i sănătos, nu. Exact. Și cum vă dați seama că nu-i sănătos? Păi dar nu se vede, nu vedeți? Deja ăsta nu-i alb trebuie să fie. Mai mult roșu. Roșu atâta ar trebui să aibă în mijloc, inima. Și atâta e alb dacă e gros. Și lemnul de foc unde îl vindeți? Aici la Răstolița? Lemn de foc la turci. La Prolemn? Le tocă și face panouri de uși, de toate prostiile. Și să merită, adică banii pentru lemn de foc acoperă cheltuielile pe care le are firma cu dumneavoastră? Păi ce să faci? Sunt câteodată că merită, sunt câteodată că nu merită. Just like the officials from Domagled, Kalamani National Park employees, faced with the same questions, remained calm and told us that we should not worry. The forest regenerates and biodiversity loss is not such a big problem. Ce fel de tratament a fost aplicat aici? Că nu mai e nimic, adică... Eu când am văzut imaginile astea, zic, nu are cum să fie un parc național. Pădurarul cu care am mers mi-a zis, nu, suntem în parc. Intervențiile erau recente? Da. Fiindcă avem zone în foarte de regenerare pe care le-a prins la ființarea parcului. Imaginați-vă că sunt un turist și vreau să vin să vizitez Parcul Național Căliman și ajung din greșeală pe Răstolița. Rasă toată pădurea pe tot versantul. Iar tăierile din stânga sunt proaspete. Deci sunt făcute să fie ultima tăiere în cadrul unui tratament, dar asta se face în măsura în care regenerarea este asigurată, v-am spus, în proporție de minim 70%. Instead of fighting to save Romania's biodiversity-rich wild places, the employees offer absurd explanations to explain the intensive logging inside the park. Nu putem să avem un glob de cristal, ăsta e parcul, nu ne atingem, nu nimic, că gata, asta este biodiversitatea care noi o conservăm. De ce nu?
De ce nu? Da. Pentru că nu se poate acest lucru. Grija exploatărilor trebuie să o lăsați în seama celor care se ocupă de exploatare. Dumneavoastră aici nu trebuie să vă ocupați de exploatare. Dumneavoastră trebuie să vă ocupați de managementul acestei arii naturale protejate. Ei, ca și biolog, credeți că comunitățile locale nu trebuie să le ignorăm total? Adică pentru dumneavoastră e mai importantă broasca din baltă decât o comunitate întreagă? Domnul Ruce, aveți un discurs populist și nu e cazul. Ce ați vrea să vă spun? Că dacă e mai importantă sau nu mai importantă, important este să existe un echilibru. Adică, dar grija dumneavoastră nu e a comunității locale, încă o dată. Grija dumneavoastră e pentru broască, nu pentru om. Îmi pare rău să vă spun. Că dacă erați pentru om, atunci lucrați la direcția silvică și vă asigurați că oamenii au lemne de foc. Nu e jobul dumneavoastră să faceți asta. Grija mea e ca... Sau cel puțin așa cred, că în fișa postului, dacă sunteți trecut biolog, e să aveți grijă de broasca aia. Dumneavoastră, în calitate de biolog, trebuie să luptați pentru protejarea biodiversității, nu? Că pentru asta s-a făcut parcul. Eu mă uit la imaginea asta și nu prea mai văd biodiversitate. Văd doar o diversitate de cioate. Trees mean exploitation. Exploitation means money. And money means power. The greed for profit and the rush to extract the natural resources has also adversely affected Cele, National Park. The greed for profit and the rush to extract the natural resources has also adversely affected Cele, National Park, where heavy forest machinery has recently destroyed at least 15 hectares of very old forest and a strictly protected travertine habitat, adding to the loss from months and years before. The former director of the national park stated that Romsilva's greed has destroyed the park's rich biodiversity and beautiful forests, and continues to do so. The former director claims that he was repeatedly pressured from Bucharest superiors to allow as much logging in the park as possible. And if logging was not permitted, the superiors invented fanciful forestry treatments to cut down old-growth forests in what would otherwise be illegal logging. N-au intrat în zonele de protecție. Au găsit o altă metodă pe care au botezat-o tăieri de conservare. Asta e o modalitate de a permite tăierile și în zona tampon, deci în zona tampon se taie numai tăieri de conservare, care încă nu sunt definite bine. E o tăiere de principale mascată. Mascată, da, vare. Sunt des invocate aceste tăieri de conservare. Da, în toate zonele tampon. In order to log as much as possible within the park, Romsilva officials had reduced the core protection zoning and ensured valuable old-growth forests were outside these areas. They were eventually razed. Imediat după ce au impus punctul de vedere și au schimbat zonarea, Romsilva s-a apucat de tăiat. Și a început să taie cei mai valoroși arbori. Am descoperit în această zonă, în apropiere de Aradușca, fagi seculari de mari dimensiuni. Am să-l curăț ca să vă dați seama de dimensiunea acestui fag. Imaginați-vă un fag de 170-180 de ani care a fost tăiat într-un minut, maxim 2 minute. Totul pentru profitul băieților de la Romsilva. Profit at any cost is the key management priority in Romania's national parks, and nothing stands in the way of the destruction, not virgin forests nor the rich biodiversity that depends on them. The rule of law does not exist here. Nu ar trebui ca parcurile naționale să fie în subordinea regiei. Deci asta este una dintre primele condiții la noi, de aceea nu merg bine lucrurile. Regia pădurilor trăiește din exploatarea lemnului. Scopul lor este acesta. Scopul nostru este de a proteja natura. Sunt două direcții diferite, conflictuale. Deci trebuie găsită din nou soluția care se promite de ani de zile, că se va crea la nivelul guvernului o direcție care se ocupe numai de așa ceva, care să aibă finanțare de sine stătătoare, să nu depindă de altcineva. Dr. Rakosi Laszlo is a biology professor at Barbas Bolyai University in Cluj and a member of Rodna Mountains Scientific Council. He says that every council meeting turns into a struggle with the local mayors, a fight where he tries to make them understand the importance of nature and biodiversity. Este o arie protejată? Este zonă de protecție? Da? Este. Și atunci eu, ca ecolog, eu sunt un acest tip de om, de știință, voi spune, eu nu sunt de acord cu exploatarea materialului, cu niciun fel de intervenție asupra acestui material lemnos, fiind o zonă de protecție. Eu nu pun în față valorificarea economică, așa cum dumneavoastră ați vrut să o punem înapoi a
aprobării științifice. De aceea spun, aprobarea științifică, dacă este corectă, nu se va da niciodată. The university professor is also aware of the fact that saving Rodna National Park means giving compensation to the rightful forest owners. It is only then that the biodiversity of the park can be 100% protected. Eu sunt un militant din acesta care îi spun întotdeauna: porumb poți cultiva și altundeva, oi poți crește și altundeva, vaci poți crește și altundeva, dar plantele, animalele, insectele care sunt unice în parcurile, în rezervațiile naturale pe care nu le avem, nu le vom putea înlocui indiferent cu ce vom dori după ce nu mai sunt. Aceste lucruri mărunte trebuie să fie înțelese de oameni, că ei tot vin, de ce e special? Un fluturaș, pe nu mai este și altundeva. Nu! De ce nu includem în mândria națională și aceste particularități unice, mondiale? Așa cum spui, cea mai înaltă biserică din lemn este acolo în Maramureș, aici spui, unica specie de plantă din grupul acesta se găsește în munții Piatra Craiului, unica se găsește în munții Rodnei, unica se găsește pe Valea Cernei, fluturile acelea nu se găsește nicăieri, peștele acela, sunt toate mândrii naționale. Le promovează cineva? Nimeni. And no one seems to think about future generations. Exploiting national resources in search for profit, Romania has forgotten the importance of the wealth it has inherited. Romania has forgotten to capitalize on its wilderness, where it is far more appreciated by foreigners than Romanian citizens. Romania and our Carpathians have entered an endurance race, at the end of which we will find out whether our nation or its competition has won. It is up to us to save the last core of biodiversity and wildlife in Europe, our treasured national parks. Ne bucurăm când câștigăm o medalie de aur, dar nu suntem în stare și nu știm să ne bucurăm, să apreciem, să înțelegem ce înseamnă acest lucru unic. Ai ceva ce nu are nimeni și pe care nu-l va putea avea nicicum, indiferent ce ar face. Dacă te pregătești bine, medalia de aur o câștigă astăzi o țară, într-un sport, anul viitor se pregătește altcineva, o câștigă celălalt. Aici nu se poate. Biodiversitatea o pierzi, ori o ai.